Vreți să treceți, da? Bineînțeles că vreau să trec. Ce o să moară animalul aici? Dați-i voi. Vă rog frumos să faceți loc. Haideți, vă rog frumos. Să vârșiți o infracțiune, să știți. Blocarea drumului cu intenție este infracțiune. Oamenii spun că nu mai pot suporta praful care este peste tot. Dimineața șterg și am băut cafea, o cunoașteți? Uitați că se cunoaște. Dimineața am băut cafea aici, că te-am spălat și am ieșit în stradă, am văzut și noi, adică așteptăm un răspuns de la cineva ca să iei măsuri cu praful ăsta care este, că nu putem să mai mergem pe stradă. Spun o bombă nucleară, să murim, decât așa, ori să faci ceva pentru comuna asta, ori să murim. Plante, case, mașini, de ceva vreme în comuna Țigănaș absolut totul e acoperit cu un strat gros de praf alb, iar atmosfera este irespirabilă. Lucrările de modernizare a drumului județean 282 Iași-Botoșani au început la sfârșitul primăverii, iar termenul de execuție este de 18 luni. Constructorii susțin că nu fac altceva decât să respecte proiectul, iar asfaltul va fi turnat peste stratul de piatră spartă în această toamnă. Dacă dumneavoastră puteți să-mi spuneți că dacă ați văzut undeva un șantier fără praf, credeți-mă, și noi ne-am săturat, și eu lucrez în mediul acesta, și muncitorii lucrează în mediul acesta. Aceasta este soluția adoptată pe proiect, aceasta o executăm. Circulația a fost întreruptă timp de aproape 2 ore până la intervenția poliției care a calmat spiritele. În final, 3 persoane s-au ales cu dosare penale pentru blocarea cu intenția drumului public.